Arată-mi și mie. Îmi faci poză? Îmi zici și mie poezia cu pisicuța? Pisa, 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 pică. Pisicuță, pis, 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 te-am visat azi noapte în vis. Te pieptănat, fundă roșie îți puneam. Spune și poezia cu bomboanele? Da. Mie îmi plac Popopale. jocul cu Baloane. baloanele. Toată lumea mă Fată. răsfață Fată. și mă strigă Găgașă. Gogoneață! Bravo! Popopale. Bomboane, da.